Vă rog, e visul meu să merg acolo. Arigatou gozaimasu. Probabil vă întrebați unde sunt astăzi. Mă bucur că m-ați întrebat. Hai să vă arăt totuși. Cunoașteți? Opa, Jane! Qu'est-ce que veut préparer pour aujourd'hui? Fuji, în japoneză, înseamnă imortalitate. Trebuie să mă uit după o fată care ar părea pricepută. Și acum am o mare problemă, trebuie să caut să cumpăr o șosetă. Am venit la doamna. Da, ce fericire, bă, că am găsit-o. Eu mor de foame și stau să colecționez ștampile, mă. Bravo, mă, bivole, mă. Te uitai pe meniu și mi-am luat ce am nimerit. Astăzi e o zi fericită și o mare victorie că am obținut asta. Aseară m-am chinuit 2 ore să-mi cumpăr un bilet spre muntele Fuji, iar nu mai am planificat cum trebuie. Totul sold out online. Am găsit o alternativă cu ChatGPT-ul, deci a durat 2 ore. Am găsit câteva locuri aseară și nu mi-a mers cardul. Nu accept orice card, sistemul bancar de aici. Și am zis asta e. După aia am căutat autobuze spre muntele Fuji. Fully booked 2 săptămâni de acum încolo. 2 săptămăni fiecare oră. Și am zis, bă, hai să încerc. M-am trezit la 5. Am ajuns în stația centrală la 6:40. M-am chinuit cu tonomate. N-am reușit. După am fost la acasă, am scris un mesaj că vă rog, e visul meu să merg acolo. Dați-mi un bilet în picioare, nu vreau jos. Și am cumpărat bilet în picioare. Trenul e fully booked. Durează 2 ore. Și sunt mega fericit că am reușit. Am mers până la stația asta aproape o oră, doar să încerc să-mi iau bilet. N-am vrut să mă oprească un site că e fully booked sau orice. Mă bucur că am încercat. Chiar visam să văd asta. Și cafeluța și un sandwich. Pe tren am dat 55 de euro. Și pe cafea și sandwich de la Bex 7 euro. Am reușit să ajung în gara de lângă muntele Fuji, dar totul e un haos, frate, totul e un haos. Tot drumul am stat numai pe jos, m-am simțit ca în România și aici habar n-am în ce autobuz trebuie să mor, ce trebuie să fac. Eu credeam că de aici din gară gata, am terminat nebunia, dar aparent nu. Uitați-vă ce coadă, frate, îmi bag picioarele. E doar un autobuz. O iau pe jos, nu se mai poate. Mai bine fac o oră pe jos decât să stau o oră în stație. Doamne, Doamne, cât de muncit e drumul ăsta, n-am mai pomenit așa ceva. Vreau să ies din turist, să nu mai văd pe ăștia. Arigatou gozaimasu. Probabil vă întrebați unde sunt astăzi. Mă bucur că m-ați întrebat. Hai să vă arăt totuși. Cunoașteți? Pe domnul din spate? Îi se zice muntele Fuji. Fuji. Încă un lucru de pe bucket list. Check. Am ajuns cu greu în Kawaguchi. Am ajuns cu greu în Kawaguchi. Așa se numește unul din lacurile de lângă muntele Fuji. A fost o dimineață lungă. Deja simt că am trăit o zi. Hai să vă arăt ce e pe aici. Să vă fac puțin context cum am ajuns. Deci, contrar tuturor posibilităților și șanselor, aseară m-am uitat pe vreme și am văzut că azi e soare, în sfârșit, nu mai plouă și am zis hai să merg la Fuji. Am intrat pe net, am zis hai să iau un bilet de tren, toată acțiunea cu ChatGPT, cu research, cu de-astea. Mi-a dat el acolo un link, mai erau într-un singur tren din ziua de azi 5-6 locuri disponibile. Și dau eu să plătesc, am încercat 2 carduri Revolut, unul normal, unul metal, ING, Salt Bank și George. Toate cardurile am încercat, nimic. Îl întreb pe domnul chat ce s-a întâmplat aici, bro, de ce nu pot să plătesc.
Mi-a zis, bro, că știi că ăștia în Japonia sunt mai stricți cu cardurile și nu acceptă chiar așa orice card. Eu am venit din Asia, unde acolo, dacă vrei să vezi un obiectiv turistic, nu contează numărul. Cu cât sunt mai mulți turiști, cu atât e mai bine pentru localnici. Orice ar fi, nu contează. Cu cât mai mult, cu atât mai bine. Ei bine, aici se încearcă preservarea locurilor și un număr limitat. După deja eram supărat, am zis să-mi bag picioarele. Mai am doar 2 zile în Tokyo și nu mai am timp să merg altă dată. Dar n-am vrut să mă las. Ultima variantă ar fi fost să mă trezesc foarte devreme, ceea ce am și făcut. M-am trezit la 5:50. Stația de tren de unde pleci spre Muntele Fuji e la 50 de minute de unde stau eu. Și am încercat să ajung acolo în Shinjuku Train Station cât mai repede. Am ajuns, m-am dus la caserie acolo cu un mesaj translate, cred că încă îl mai am. Și cred că mi se citise disperarea pe față, mi-a citit disperarea în ochi. I-am scris acolo, e visul meu să merg la Muntele Fuji. Nu mă interesează dacă n-am loc, dacă stau jos. Se uită la acolo în sistem, da, nu există loc, dar poți să-ți dau biletul să stai jos. Să stai pe jos, în picioare, mă rog, nu pe jos. Da, nicio problemă. Mi-am luat și întors, am făcut un lucru smart. Și la biletul de întors am prins loc, nu știu cum, printr-o minune. Și deși am stat în picioare, dacă stai în picioare sau ai un loc, plătești același preț. Ceea ce a fost de căcat. Am dat undeva la 9000 de yen, am dat 53 de euro, cred, pe bilet dus întors. Dar am luat Fuji Express, adică în mod normal deci există Fuji Express, după aia există spargi drumul, tu să schimbi în 3 stații și eu pe ăla vreau să le iau, că Fuji Express știam din start că e fully booked și până toate alternativele erau fully booked. Tot. Dar asta e în colecție. Aseară, când am văzut că și tren și autobuz și tot e fully booked, am zis, nu mai îmi bag picioarele, ce să mai încerc? Și așa sunt mulți turiști, nu mai merg, nu mă interesează. Dar ceva, am zis, dar să mă trezesc la 5 dimineața și după aia să-mi iau țeapă să zică că nu mai sunt bilete, nu vreau să aud asta. Și am zis, hai mă să încerc, dar mamă că mi-a sunat alarma la 5:50, am zis, nu mai merg. Hai mă să merg. Și uitați-vă că am ajuns. Momentan mai am de mers așa puțin la gale până să ajung la un lac și de acolo pot să o iau pe unde cred eu să mă plimb. Când am ieșit din gară, eu credeam că lacul ăsta e destul de aproape. Mamă, și am văzut buluc de oameni acolo la bariere pentru autobuze, 4 linii de autobuze care te duc colo. Haosul de pe lume, frate. Eu de obicei sunt calm când călătoresc. Cum e aici în Tokyo, când ajungi undeva și e haos și toată lumea se bagă, dă-te să mă bag, te face să crezi că ai pierdut ceva, n-ai luat în calcul ceva sau că e mult prea departe. Și când am văzut că următorul autobuz, doar ce plecase autobuzul și oricum n-aș fi avut loc, era dita mai coada, și următorul autobuz venea într-o oră abia. Și mă uit pe net, de mers sunt 27 de minute, frate. Ăia se retardați, tu aștepți o oră un autobuz. Bine, într-adevăr, sunt alte autobuze care te duc spre un lac mai îndepărtat decât ăsta. Și alea, da, are sens să aștepți, poate. Dar uitați-vă și voi, aproape nu-i nimeni pe aici. Era familia aia în spate. Și acum mă îndrept spre primul lac. Și cel mai mare și cel mai turistic, probabil. În mod normal se recomandă să închiriezi o bicicletă. Dar toate standurile erau sold out, după cum ați văzut. Ăsta e lacul Kawaguchi. Cred că trebuie să trec podul pe partea cealaltă, că practic Fuji e în spatele meu. Nu știu pe unde trebuie să o iau ca să ajung la lacul cu view cu Muntele Fuji. Că pare că eu mă îndepărtez. Nabelea. Aparent sper să pot să trec podul ca și pieton. Ar fi ilogic să nu pot. Și după care am văzut că există un trail pe care pot să-l urmăresc, să merg eu la toate lacurile mele. Lumea e fericită, face poze. Aș fi fost fericit dacă găseam o bicicletă. N-avea cum să fie chiar totul perfect astăzi. Multe magazine sunt închise, ceea ce e ciudat. Când ai atâți turiști, de ce închide? Acesta e podul de care vă spuneam.
Încă e ascuns domnul Fuji. Fuji în japoneză înseamnă imortalitate. Și nu e doar munte, e și vulcan. N-a mai erupt el de vreo 300 de ani, 350 de ani, dar nu e considerat inactiv. Vă spuneam că acum 2 zile a fost cutremur în Japonia și am văzut că există o mică șansă. Se gândeau că ar putea să-i rupă iar muntele Fuji, dădea niște semnale, dar s-a potolit băiatul meu, a zis mă calmez, n-are rost să îmi fac zilele negre. Ia să-mi fac și o poză aici. M-am oprit să încerc să-mi fac și o poză, dar greșeală iar i-am dat unui bărbat să-mi facă o poză. Cum dracu să-i dau eu unui bărbat să-mi facă poză? Ei nu știu care e unghiul, cum se face. Am zis, băi, fă de la bariera asta în sus, nu vreau bariera în poză. Mi se vede decât gâtul. Deci ăsta e cel mai greu lucru, cred, când călătoriști singur. Nu o să ai niciodată o poză mișto sau foarte, foarte rar. Mie îmi place să fac poze, nu cu mine, la peisaje și la chestii. Și când îmi dă cineva telefonul să-i fac o poză, bă, încerc să-i fac cea mai șmecheră poză, frate. Dacă când le dai telefonul unora, zici că îți fac în bătaie de joc. Încercarea numărul 2. Aici ar trebui să găsim o fată pricepută să-mi facă și mie o poză frumoasă. Să o pun și eu. Să-mi pun poză de cover pe Facebook. Și pe High Five. Absolut superb. Ha! Incredibil. Cert e că am subestimat niște lucruri. În primul rând, mărimea locului acestuia, lacului. Deci am pus acum pe Maps, am trecut podul, cred că după 20 de minute de mers. Și lacul ăsta am pus un pin să-l traversez către un alt lac mai mic care habar n-am pe unde e, că nu se vedea alt lac. Nu știu dacă trebuie să trec prin munți, nu știu ce trebuie să fac. 2 ore jumate de mers. Acum parcă înțeleg așa un pic pe aia care stăteau în stație. Dar spiritul meu de aventurier spune că am luat decizia bună. Ce un centru de coniac ca noi. Nu pot să-mi dau seama dacă sunt unde trebuie, nu sunt unde trebuie, că din câtă lume era în stație acolo am ajuns să fiu singur pe aici. Toate lacurile astea, sunt 4 sau 5, toate au fost formate după explozia domnului Fuji. A erupt, a făcut dita mai craterele și ușor s-a umplut cu apă de ploaie și ia uite. Muntele Fuji e dătător de viață. Am zis că ăsta e locul ideal pentru prima gustărică și pentru scoaterea dronei în funcțiune. Să vedem ce am pregătit pentru astăzi. Qu'est-ce que vais préparer pour aujourd'hui, cum zice lumea. Hello. Do you know it's allowed to fly here? I asked ChatGPT and Yes, it is. să găsesc o persoană să-mi facă și mie o poză frumoasă. Primele 2 ați înțeles cum a fost treaba. Am stat să mănânc prânzul, după cum ați văzut, niște chipsuri și un baton proteic. Azi sunt pe ieftineală și îmi continui drumul în jurul lacului și în jurul muntelui, vulcanului
Fuji, Mr. Fuji. Trebuie să mă uit după o fată care ar părea pricepută. Găsim pe aici? Nu. Doar un fotograf, dar sigur nu-și bate capul dacă îl rog și eu frumos. O luăm așa cătinel pe marginea lăcuțului. O să am la finalul zilei 2800 de poze doar cu muntele Fuji. Vă povesteam că am dat vreo 150 de lei pe carențelul ăsta de colectat ștampile. L-am văzut pe Moșene, aici la pagodă. Și am zis, bă, oare Moșene are vreo ștampilă pentru mine? Aparent aici, în jurul lacului colectezi, au 1, 2, 3, 7 statui. Și e ca un circuit să le iei pe toate. Eu deja am trecut pe lângă niște din astea și n-am luat. Dar revin în forță. Ha ha ha, hi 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 și inevitabilul s-a produs. Mi-am pierdut capacul de la lentile. Asta înseamnă că trebuie să merg cu camera în mână non-stop. Nu pot să o pun pe nimica, că lentila e mega sensibilă. Mă enervează că în funcție de zona în care sunt, ba mi-e prea cald, ba mi-e prea frig și ba sunt prea îmbrăcat. Dacă îmi dau acum jos hanoracul că transpir, în 2 minute când trec de colțul ăsta și bate vântul, mă spar frigul. E vreme bipolară. Acum am o mare problemă, trebuie să caut să cumpăr o șosetă. Și în Guatemala, după 3 zile mi-am pierdut capacul de la cameră și după aia am umblat toată vacanța cu o șosetă. Pare că istoria se repetă. Am luat un bon de ordine de la un restaurant. Ce ai, frate, trebuia să aștept. Era aici. Și am zis, îi dau înainte. Am venit la doamna. Mi-am luat un rice bowl cu somon. Aștept să văd cum este. Mă așteptam să-mi dea un castron cu orez. Mi-am luat orez și somon. Somonul e ascuns pe undeva pe aici. Dar merge, carbo. Îl bag pe ăsta și dau la pasă. Acum alerg. Mi-am luat și desert. Am văzut asta pe stradă. Miroase a vișine, nici nu-mi dau seama ce e. Nu e nimic altceva decât celebra lor pasta. În mijloc e pasta de fasole roșie, care la ei e desert, e pusă în orice. Asta cred că e mochi, adică e orez din ăla și niște alune. Merge, alunecă. Mă gândeam acum, îți dai seama cum e să stai cu cortul. Are ieșirea din cor fix pe partea cu muntele. Aici e împărțit, e delimitat totul. Are acolo un mini grătărel, tot ce trebuie. E pregătit, îmi place. Dar nu înțeleg de ce de vreo câteva minute toți fotografii aleargă pe aici să facă poze. Oare că vine norul ăla în spatele muntelui sau care o fi faza? M-am uitat mai devreme pe o mapa unui autobuz și am văzut că linia roșie mai are 3 stații, 2 stații de unde eram eu. Și aici e ultima stație. Uitați-vă câtă lume e. Ca să revin iar la comparația dintre mai bine luăm autobuz sau mai bine că am mers. Kilometrul numărul 7. Îi bine, mă, îi bine. Azi ieri mult pe sport. Ieri am făcut 18, azi deja 7. Cred că o să merg spre celălalt lac. Dar o să iau un autobuz când mă întorc, că deja e prea mult. Opa, Jane! Opa, Jane! Fiți atenți ce diferență. Au venit norii deasupra și fac umbră pe munte. N-am mai văzut așa ceva nicăieri, cred. Că e și zăpadă, se vede perfect umbra. Au aici un monument care reprezintă chiar muntele Fuji. Și dacă vedeți, fiecare piatră are un număr. Pietrele sunt luate din diferite părți ale muntelui și de diferite comunități. Și am înțeles că reprezintă unitatea. Se poate vedea cât de mult
cât de mult contează muntele ăsta în cultura lor. Asta e terenul ăla de basket unde m-am oprit acum 2 ore, cred, să filmez ceva. Și pe aici mi-am dat seama că mi-am pierdut capacul. O să iau pe același drum înapoi, mai am probabil 500 de metri. Mă gândesc ce ar fi să găsesc capacul ăla pe stradă undeva. S-au lăsat pus așa pe marginea drumului, gen, uite, l-am găsit, el. O să ziceți că e făcătură. Venisem în cabana asta care aparent e aceeași, frate, de unde am luat mai devreme, adică prima, singura oară. Erau aici 2 fete și ha, ia să intru să văd dacă e ștampila aia. Deci, vă jur pe cea mai sfânt că nu e făcătură, ca să demonstrez. Uitați, improvizație. De obicei puneam șosete, dar nu am la mine și mi-am pus eșarfa. Da, ce fericire, bă, că am găsit-o. Dar știți, e culmea? Cum de n-a pus nimeni mâna pe ea, că aici vine multă lume, aparent, să-și ia ștampila aia. Păi mă gândeam la povestea de aseară, de exemplu, cu ochelarii și la povestea de acum cu capacul de la cameră. Păi dacă era în România, nu veneam eu acolo și ziceam, bă, eu n-am cameră de asta, dar cine știe când îmi cumpăr, ești nebun? Și dacă tot mi-ai cumpăra cameră de asta, nu mai bine scutesc eu vreo $10-15 dacă iau de acum capacul. Venim și la domnul, să vedem ce număr are. Numărul 2, după aia trebuie să iau în sus pe stradă. 2 din 2, aparent nu singurul care uită chestii. Templele astea fură. Dar e domnul protector aici, cum a avut grijă de capacul meu. Și aici se aruncă monede, așa se donează. Deci am deviat de la traseu o groază. Am ajuns în Coclauri, uitați-vă unde e lacul. M-am pus eu acum să colectez ștampile, auzi tu, ștampile îmi trebuiau. Eu rup de foame. Deja e al 2-lea restaurant la care iau tichet de ăsta și mă pune pe lista al 7-lea, al 8-lea, clar plec direct. Eu mor de foame și stau să colecționez ștampile, mă. Bravo, mă, bivole, mă. Sper că asta e șaul, că altfel nebunesc. Dacă nu vezi ștampila, l-am spart. L-am spart. Nici ce-o fi. Nu știu. Dar l-am găsit. Uite, soju, Cupa Mondială Japoniei. Fix pe ăsta cel mai gras l-am prins. Hai să punem ștampila. Am luat-o și pe asta, numărul 3. Mai am 4, 5, 6, mamă, unde e 7-le, fix pe unde am fost, pe unde am trecut podul. Și am zis că iau autobuzul. Nu mai aveam chef să merg pe jos. Dar uite că ștampilele astea mă fac să merg. Dau din picioare. Pam, pam, pam. A venit și setul meu cu hoto, supa lor tradițională din regiune. Cu noodles și porc, cred. Aici avem tempura de țipar. Țipar cu niște chipsuri și cu niște murături. Ridic murate, cred. Și ăsta e ceva de pus pe tempura și niște sos. Să băgăm. Acum că sunt pe final, e perfect. Deci supa are atâtea arome. Noodles ăștia sunt super groși și buni. Carnea de porc e bună. Are niște bucăți mari de dovleac pe aici, excelente. Ciuperci, ceapă.
și legumele astea tempura sunt bune. N-am ce comenta, merită prețul, undeva la 18 euro toată asta. Am plătit 16 euro, locul ăsta a fost cel mai greu de comandat printr-o aplicație care nu mergea să selecteze engleză. Te uitai pe meniu și mi-am luat ce am nimerit. Avea 4 chestii la recomandate, populare. Acum mergem să continuăm cu ștampilele. Să mai îmi bag un hanorac că e cam friguț. Și de menționat că aici nu-ți dă lingură, trebuie să sorbi din pahar. Deci pare că acum câteva zile aici era zăpadă. Ce zi am prins, bă, frate. Acum mă aștept în față să fie plin de nori. Când am venit eu dimineața, Doamne, era atât de clar cerul și puteai să-l vezi pe Mr. Fuji în toată splendoarea lui. După 3 zile de ploaie, trebuia să am și eu noroc într-o zi. Și ce zi mi-a dat bunuțul. S-a cam lăsat frigul. Noroc că mai am ultima geacă, cred că o să o bag și pe aia. Și merg să caut comoara fermecată. Dați-vă cât de bine sunt marcate, bine, nu și în engleză, povestea cu Sfinția, să fac o poză și de fapt să mă și interesez care e povestea. Și în continuare, următorul străbun, ar trebui să mă interesez ce sunt mesajele astea plăcuțe de lemn pe care le lasă lumea. Fac o poză și pentru asta. Ia uite, cineva a cumpărat căpșuni, era zic ciupergile astea scumpe pentru dânsa, trânsa. Să continuăm cu următoarea ștampilă. Am rupt ștampila. Tai de capul meu. Așa. Arigato gozaimasu. Da, asta e cea mai reușită de până acum. 1, 2, 3, 4, mai am 3. Ne apropiem de numărul 5. Samurai Jack, te salut. Te salut, domnul Samurai Jack. Hai să îmi dai și tu o ștampilă. Ai o pagodă în mână și o crenguță. Uite, cineva și-a uitat sau a donat ochelarii. Mai degrabă a uitat. Bă, deci toată lumea uită chestii pe aici. Scoatem carnețelul. O îmbibăm bine. Și bine. Asta o să fie belea. Continuăm. Amere, două. Una o să fie ușoară și una muncită. Abia după pod. Ce design artizanal. Chiar că eu am luat-o din Tokyo Tower. Și domnul Fuji. Pe ambele. Da, mă, știam ce fac. Am văzut acolo anunț Muzeul Moca. De pe 3 până pe 14 aprilie. Ce o să fac oare? Când scrie free numărul 6, am fost la muzeu, nici măcar poză n-aveai voie să faci. Aveau câteva camere cu multe picturi, câteva mișto, dar restul prea de-alea. O dungă albă pe o pânză și ea e artă. Nu înțeleg eu arta contemporană. În schimb aveau o expoziție cu 50 cele mai bune poze făcute muntelui Fuji, trimise de oameni. Primiseră vreo 1000 și ceva de poze și au ales 50, unele. Aproape toate erau bombă. Bombă. Hai să luăm și pe asta. Cam târziu s-a făcut ora 4. Trenul meu e la ora 5:40. Ca pe buletinul de vot. Votăm Nicu Șordan. Încă una, după ce trec podul și colectez toți babacii. Mă îndrept spre același pod pe care am venit, doar că acum plec. Ce să zic de locul ăsta? Pot să înțeleg de ce oamenii de aici îl consideră sacru, într-un fel, și le e frică de Mr. Fuji. Dacă mai rupe sau odată i-a distrus. Nu știu, din păcate sau fericire, nu știu cum să o zic. Am văzut doar primul lac. Am avut intenția să mă duc și la al doilea, dar pe jos nu merge, e greu. Am făcut azi 15 km și nici măcar n-am înconjurat tot lacul. În rest, clar, oricine vine în Tokyo ar trebui să-și facă timp o zi să vină și aici. Dacă stai într-o stație centrală sau într-o zonă centrală în Tokyo, doar trebuie să ajungi la Shinjuku și de acolo ai un tren direct te lasă aici. Dacă stai ca mine pe la margine, pe la boscheți, poți să ai puțin de muncă până să ajungi să iei trenul.
Dacă te uiți și pe vreme și prinzi o zi cu soare, e bombă. E ceva de vis. A fost soare până acum o oră, dar primele 3-4 ore a fost foarte senin, după care au început să apară norii și nu s-a mai văzut muntele atât de bine. Asta înseamnă că dacă mă trezeam când vroiam eu pe la 7, cine știe ce tren prindeam și veneam, muream de nervi că nu vedeam și eu muntele. Dar așa s-a terminat cu bine. O zi de vis. Mi-aș fi dorit să văd și apusul, dar eu merg cu ultimul tren de 5:40. Acum e 4 și ceva. Merg spre gară, că e la vreo 50 de minute de mine. Mai am un ultim lucru de făcut azi. Să-mi duc toate hainele la curățătorie. Am găsit una lângă casă din asta cu fise. Și după drumeție trebuie să le duc. Oricum stau în aceleași haine de 3 zile. Pentru că a plouat și n-am putut să-mi pun... Bine, mai am doar o pereche de pantaloni lungi și în rest am haine de vară, dar să sperăm că o să vină și zilele însorite pe aici. Deci mai avem semnătura unui sfânt, să completez albumul și să ajung la gară în timp. Destul de ușor, zic eu. Arată muntele acum, de parcă, știți, cineva desenează o operă de artă și după aia vine un copil și dă cu acoarele albe pe deasupra și strică tot. Nici nu zici că dacă ai merge pe aici, nici nu poți să-ți dai seama prea mult că în spate ar fi muntele Fuji. Am ajuns și în ultimul checkpoint. Punem ultima ștampilă și să colectăm bonusurile. Plus 15 puterea coloanei, plus 15 putere de cheltuire, plus 10 noroc. Hai, tata. Ia uite, ăsta are Bluetooth în mână. Sper să nu uit camera de data asta și să luăm. Pac. Unde să-l punem? Ah. Noroc au două. Că mă enervam. Să-l înghesui pe ăsta aici, în cape. Ce să mai, dacă așa a fost scris. Hai, avem 8 în loc de 7. Cineva n-a închis capacul la tuși. Am completat albumul Cipicao. Bilkinen, te pup. Bonus. Mai avem o ștampilă. Sunt curios de ce e statuia, povestea aia a muzicanților din Bremen și puțin TikTok, cu măgarul care stă pe cal, care nu știu ce. 7 ore mai târziu. Vă mai aduceți aminte, nu? Ce am mâncat? Totul se păstrează. Cam așa arată trenul. Mi-a murit ceasul. Sper că s-a salvat activitatea. 18 km. A început să mă țină bateria din ce în ce mai puțin la ceasul ăsta. Și asta nu-mi place. Vreau să văd dacă ăsta e vagonul 1 sau... Da, ăsta e vagonul 1. Deci vagonul 1, numărul 2B. Let's go! Let's go! Nu știu unde am ajuns, frate, am vrut să găsesc un coș de gunoi să arunc sachele astea, că n-ai voie cu băuturi la Pokémon. Și am ajuns iar la un târg de mâncare. Dar asta e în interiorul unui mall.